salutare, prieteni metaversați! Aici Mood Metavers. Am ieșit la plimbărică. Astăzi este o zi minunată de plimbare și facem niște, cum se cheamă, pentru prima oară. Cum se cheamă când faci ceva pentru prima oară? Faci o chestie pentru prima oară. E o premieră, așa. Nu știam cum se cheamă. Da, bun. Deci avem niște premiere astăzi. Am zburat pentru prima oară de pe aeroportul Băneasa Aurel Vlaicu. Un aeroport foarte mic, decent, dichisit, elegant, finuț, rafinat, prea înghesuit totuși. Nu sunt foarte multe zboruri de acolo, așa că pare că zborul ăsta către unde suntem noi acum a acaparat toată sala de așteptare. N-aveam niciunde să stăm, să aruncăm un coada până pe scări, până la ieșire. Până la ieșire, efectiv. Hai să trecem noi repede. În orice caz, un aeroport fain și chiar ne-a plăcut să zburăm de acolo. Sperăm să mai zburăm. A doua premieră este că am aterizat, am ajuns. Suntem într-un oraș superb. Putem să spunem din prima, arată superb. Ca primă impresie, se cheamă Cracovia. Am ajuns în Polonia pentru prima oară. Am ajuns în Polonia. Cum ți se pare ca primă impresie? Băi, este foarte curat, pare civilizat. Da, și e foarte curat într-adevăr. ușel așa. Dichisit. Ne-am cazat. Nu am apucat să vedem prea multe. Da, mai nimic. Dar cert este că este curățel și se pare că arată destul de bine. O să ne convingem, am ieșit deja pe traseu. Deja cred că se va însera. E 5 seara. Și mergem chiar acum către un obiectiv care e foarte aproape de cazarea noastră. Apropo, cazarea pe care o să o filmăm de data asta, că suntem super încântați de ea și o să și arătăm. Suntem aproape de centru aici, relativ, câteva 15 minute de mers pe jos spre centru, în centru vechi al orașului. Iar aici, în apropiere, avem un punct interesant și când ne apropiem o să vorbim mai multe despre. Nu știu, voiam să mai adaug ceva. Da, zborul a fost unul, e de foarte scurtă durată, 1 oră 20. A zburat excelent Wizz Air-ul, ne-a plăcut, am apreciat zborul, am aterizat finuț, elegant. Prețul a fost chiar bun. Dacă vreți să veniți în Polonia aici, găsiți bilete destul de ieftine la Wizz Air. Și noi chiar voiam de mult să vizităm Polonia, chiar voiam de mult să venim aici, pentru că sunt frații noștri, sunt competiția noastră directă în ceea ce privește economia din estul Europei. Ei sunt ușor peste noi și se cunoaște treaba asta, chiar se cunoaște. O să aprofundăm, ia uite ce gară, ia uite ce gară au oamenii aici. O să aprofundăm treaba asta cu economia, o să vedem cum, ia uite ce frumos e organizat și da, se cunoaște și aici aerul comunist, aerul, dar nu, e mai evoluat. E mai evoluat? Clar mai evoluat. Clar. Cracovia este Nici n-am intrat bine în oraș și deja se simte, da, se simte altceva. Observi că e un aer de oraș vestic mai degrabă decât estic, da. Germanic și un aer de oraș medieval în același timp. Aduce mult arhitectura cu ce vedeam și prin Cehia. Da, e tipică zonei astea. Dar hai să vedem ce mai găsim pe parcurs și mai povestim. În timp ce Oana filmează mocac, nu știu ce e acest mocac, ea spune muzeum, art museum. Muzeu? Muzeu de artă. Un muzeu de artă? Contemporană chiar. Artă contemporană, da, uite. Băi, știi de ce mi-amintește arhitectura lui? Mi-amintește de muzeul de artă, ai arătat un muzeu de artă din Berlin? Nu știu. Sau... Nu știu, nu-mi dau seama exact la ce te referi. Nu dai seama exact la ce Nu-mi dau seama, oricum cu memoriile, știi că nu... Okay, nu le-am prea bine. Ne îndreptăm, uite și în spate acolo,
ne îndreptăm către punctul de interes maxim, care se cheamă fabrica lui Oskar Schindler. Mergem la fabrica de email a lui Oskar Schindler, care este unul dintre cele mai importante locuri istorice din Cracovia, situat chiar pe strada Lipova 4. Ia să vedem dacă nu cumva e chiar aici. Fii atentă că e chiar asta. Da? Da, uite, Lipova 4, ăsta este. Schindler, uite, guided tour. Hai să luăm un pic așa pe aici. Uite că se și vede. Deci asta era fabrica lui Oskar Schindler. Pentru cei care ați văzut lista lui Schindler's List, despre... Asta e fabrica din film, despre asta e vorba. Asta a fost deținută de omul de afaceri german Oskar Schindler, care a salvat peste 1200 de evrei de la deportare în lagărele de exterminare, angajându-i în fabrica sa în timpul celui de-al doilea război mondial. Astăzi, fabrica este un muzeu dedicat istoriei Cracoviei în timpul ocupației naziste, între 1939 și 1945. Expoziția prezintă documente, fotografii, obiecte originale și mărturii ale supraviețuitorilor. Este un loc de memorie esențial, evocând atât tragedia Holocaustului, cât și eroismul individual. Cred că ne uităm la fotografii. Cu... Așa pare. Hai să ne apropiem un pic. Până la un moment dat și la un moment dat la negru. Ce citești aici? Am citit, da. Spune pe scurt ce am zis și noi. Bam, bam. În apropierea fabricii lui Oskar Schindler, care acum e muzeu, am găsit și aceste loculețe, clădiri rezidențiale, Așa pare. deosebite, cu arhitectură plăcută. Par să fie, asta de aici ce puțin pare să fie reabilitat, pare. Se poate, nu știm, habar n-avem. Da, da, da. Habar n-avem. Da, așa Și blocul în care stăm noi, tot așa, de pe Google Maps Hai să ne întoarcem. arăta ca un bloc vechiuț și dărăpănăcios, dar se pare că l-au reabilitat și arată mult mai bine pe afară. Dar să vedem dacă nu mai bine o luăm pe aici. Hai să vedem. Legat de, chiar de ce spunea Oana, că blocul nostru este unul dărăpănăcios, sau era dărăpănăcios, ca și se vedea și de pe Google Maps, era cum e reabilitat. E asta pentru că noi stăm chiar în ghetoul, în ghetoul de fapt, ghetoul evreiesc acolo. Cel puțin așa era înainte, acum nu știu dacă mai e așa. Și chiar ne întoarcem acum iarăși în ghetou. Mergem pentru că zona asta e într-adevăr înțesată de relicve și de istoria evreilor foarte mult. Este foarte aproape de districtul evresc, o să traversăm. E pe partea cealaltă a râului. Traversăm și acolo și mergem și acolo. Unde avem câteva obiective, dar ce voiam să spun este că e un loc reabilitat, să cunoaște, uite, și în jur aici sunt fabrici, peste hale. Da, posibil să fi fost mai mult genul ăsta de să fie o zonă industrială, ceva Da. pe... Da. Că am trecut și pe lângă niște, hale care acum sunt de-astea, food court-uri, nu știu ce. Exact. Deci, da. Găsit noi funcțiuni. Iar acum arată foarte bine, de altfel. Da. Nu te simți ca într-un ghetou. Ca într-o zonă. Trebuie să recunosc că aveam puține emoții când am văzut cum arată pe Google Maps, deși în interior am văzut că, oamenii la care stăm acum aveau review-uri foarte bune pe cazare, în fine. Hai să mergem spre punctul următor, care este o farmacie. Probabil a avut același scop farmacistul care a deținut, exact ca Oskar Schindler.
O să povestim despre ea în apropiere. Hai să vedem. Let's go! Hai! Da, astea sunt niște rămășițe ale vechiului zid ale ghetoului. Uite, fragment, Gheta, ceva de felul. Acesta e o bucată din zidul care separa ghetoul evresc. Și uite, sunt și niște, ai văzut buchetele ăla de flori acolo? Da, sunt două. Ce e ăla acolo? Un balon cu aer cald. Și aici ce interesant e, vezi cum se face cartierul ăsta aici. Oh my god! Ai grijă că se pică de spate? Bă, îmi place. Da, e. Ia uite, ia uite, ia uite. E un vibe aici. Da, da, da. Acum, ce e ironic e că... hai pe acolo. E că noi suntem acum într-o perioadă destul de ciudată la nivel mondial, geopolitic, economic și așa mai departe. Și ne aflăm în acest oraș plin de istorie și nu istoria aia plăcută, istoria aia mai neplăcută despre care trebuie să știm cu toții. Și pare că trăim aceleași vremuri, pare că se repete istoria asta cumva la nivel global, din păcate. Nu știm încotro ne îndreptăm, știm de unde venim, dar pare că am uitat de unde venim de fapt. Și pare că ne îndreptăm tot de acolo de unde... Pare că am uitat istoria, pare că am uitat ce e rău, ce e bine. Omenirea e într-un punct de echilibru foarte fin sau de dezechilibru. Nu știm exact ce se va întâmpla de acum înainte. Încercăm să ne gândim la lucruri bune, să sperăm la lucruri bune, dar trebuie să ne așteptăm la ce e mai rău. După cum vedem că evoluează lucrurile în jurul nostru, mergem în continuare pe urmele istoriei și mergem spre următorul punct. Stai că pe aici trebuie să luăm. Haideți să ne continuăm căutarea.